Mai devreme, în videoclipul care vă arătam ce păstrez și ce pun pe Vinted, s-a dus timpul și am uitat să vă arăt niște chestii care le am noi și nu le-am purtat niciodată. Se vede că le am în punga care a fost și livrate și vreau să vi le arăt și vouă și să vă spun cam ce păstrez și ce o să pun pe Vinted. Aici am un costum, așa să zic, de yoga, care îl cumpărasem când puteam să port mărimea M și este mărimea M, dar atunci când l-am comandat deja mă strângea și era un pic micuț. Am ăsta, așa, pantaloni scurți și acest top negru, așa. Uitați, și l-am și pe gri. Tot același, dar pe gri, și ăsta îl găsiți pe Vinted. Așa. Uitați. Și pe cel pe gri, ăștia sunt pantaloni scurți și topul tot mărimea M, tot așa mă strângea când l-am cumpărat. Acum cu siguranță e mic, că nu mai port mărimea M, ci L. Uitați. Așa ar veni. Îl găsiți și pe acesta pe Vinted. Aici am o bluză elegantă. O să vă arăt. Am mărimea S, M, L, S și XL. Și am să iau L-ul pe mine să vă arăt cum stă. Cum îmi stă și poate și păstrez L-ul. Ok, aceasta este bluza. O am și pe maro și pe alb. Și asta este mărimea L. Dar parcă mi se pare un pic mică și am să încerc XL-ul și poate îl păstrez. XL-ul. Asta e mai... nu mă strânge, e mai ca lumea, să zic așa. Dar nu-mi place că are mâneca lungă, așa că mă gândesc dacă o să păstrez L-ul, dacă nu o să-l găsiți pe Vinted, dar restul S, M și XL le găsiți pe Vinted, dar L mă mai gândesc. Și o să vi le arăt și pe celelalte două culori. Asta este pe maro deschis și tot așa am M, S, M, L, XL. Și la asta este el. Și la el o să mă mai gândesc dacă îl păstrez sau nu. Deși am spus că nu prea îmi place să-mi arăt burta, pe asta poate o păstrez pentru că e elegantă și poate o iau cu un sacou sau ceva. Așa, și ultima culoare, care e alb, am S, L și XL. M-ul cred că l-am vândut mai de mult. Așa, să vă o arăt și pe asta, deși e la fel ca cea neagră și ca cea neagră și ca aceasta. Vreau să zic, mă scuzați. Așa arată și cea albă. Uitați. Să mă întorc un pic și cu spatele, că nu v-am arătat. Și pe toate toate culorile care le-am arătat până acum, el mărimea large, le păstrez și S, M, S, M, XL, le găsiți pe Vinted, în afară de asta care nu are M. Cam atât pe ziua de astăzi. Am să mă apuc să pun unele dintre ele pe Vinted. Vă pup! O zi frumoasă în continuare!